să dăm un joc. Aceste boxuri aveam 5, dar le-am deschis din greșeală pe 2. Le-am deschis din greșeală. Și dacă auziți ceva, sunt jos să băuți. Ok, deci, haideți să dăm play. Să vedem de ce. Big game n-am. O să invităm pe cineva. Și vom juca pe duo. Ok. Vom da ready. Iau ce pe altcineva. Așa. Acum vom da ready. Haideți să dăm un match. Până câștigăm. Eu mă duc în sus. Să sparg cu tușa asta. Deci nu mă poate atinge. Nu mă poate atinge. Pot să fac ce fel, nu mă poate atinge. Am murit. Ok, acum să sperăm că vom reuși să câștigăm. Da, am câștigat. Asta nu se pare că pentru că e cam ocupățică. Am la 40. Ok, vom mai da o tură pe Shutdown și apoi vom încheia videoul. Eu cu prietena mea ne vom spune numele la 50 de like-uri, la 50 de subscriberi. Dar, mă rog, hai să mai dăm un match. Cu Piper îmi place să joc foarte mult pentru că din ce în ce, cât e mai departe, cu atât de mai puternic. Vedeți și voi mai mult. Dar, du-te tare după ea. Dar, mă rog, o să-l iau eu. Mi-am luat și skin pe Piper. Mai de mult. Mă duc la boxul de sus, că aia e cam... Nu prea știe ce faci, nu știu că l-am luat pe tara, dar... Mă rog! Haideți să luăm și un suculeț. Suculeț! Nu mai lua unul. Și acum ne vom duce să omorâm oamenii. Pam, pum, pom, aproape a murit. Da, am omorât. Bing! Gata. Avem 10 fiecare. Cam 20. N-am avut net. Haideți să spunem că câștigăm. Că ar trebui să câștigăm, să nu mă cafee. A plăcut la data trecută. Da, că data trecută că l-am luat de fe. Deci trebuie să fie famul în sus. Ok, mă duc după ele. Și gata. Am câștigat. Bun, și cam atât a fost pentru astăzi, dragii mei. Noi ne revedem în fiecare zi, cam cu 2 videoclipuri, cel puțin. Salut!